de ultimă oră, pentru că drumul județean 251 din Galați, cel care face legătura între Pechea și Slobozia Conax, se surpă. Oamenii sunt disperați acolo și cer de urgență ajutorul pentru a nu rămâne izolați. A ajuns la fața locului și colega mea, Delia Bulgaru, și ne spune cât de gravă este situația acolo. Te ascultăm, Delia. Acesta este drumul județean 251 și leagă localitățile Costache Negri de Pechea. A fost însă blocat de autorități, nu se mai poate circula, și asta pentru că s-a surpat complet. De altfel, o bucată din pământ a fost spulberată de ape, însă nu singură, ci cu un arbore care a crescut în acea zonă, a fost măturată de ape, la fel și balustrada pe care o vedeți, că a ajuns la 10 de metri depărtare. Au căzut bucăți din asfalt, iar acum există aici o echipă care încearcă să consolideze. Cei drept este o măsură de avarie și au adus mai multe bucăți din pietre pe care le vor pune în zona în care era șosea.